Salutări, prieteni! M-am gândit să fac și o serie de Minecraft modat. Avem 100 și ceva de moduri. Da. Aici avem too many items. Așa. Aici nu știu ce e. Așa, am găsit și un mod pe panet, nici nu mai știu cum se numește. Fine, hai. Nu e asta treaba. Hop, puțin lag de la atâtea moduri. Deci hai să luăm și noi lemn. Nu contează de care lemn luăm acum. Lemn să fie. Așa, gata. Haideți să ne facem repede un crafting table. Haideți să-l punem aici. Ne facem niște bețe. Așa. Haideți un tornăcop. Așa. Și un topor. Gata. Haideți să luăm și ăsta cu noi. O să ne trebuiască. Gata. Acum. LOL. De ce se sparge așa greu copacul? Oh, bun. Are și timber. Ah, gata, știu de ce. Trebuie să-i dau la bază. La bază. Ultimul cu bani. Cred că știu de ce. Cauza la modul ăsta. Timber. Sparge tot și face puțin lag. Dar nu contează. Așa. Copacelul. Și niște apă pe aici, văd. Dați oaia. Dar vreau să dau pe peaceful deocamdată. Deci, gata. O, ce mișto arată viețile. Mori, gata. Mori. O să trebuiască să fac un pat. Poate nu-mi dai lână, oare proastă. Poate nu-mi dai lână tu. Tu? Așa. Deci o să fac un pat. Nu, acum. Hai să mai omorâm una. Mori, oare, mori. Așa. Ai murit. Asta că n-am luat lână. Gata. LOL. Copac roșu. Oh, porc. Din nou un coac, am nevoie de tine. Fugi. De fapt, nu fugi. Așa. Ce
copacul ăsta. Pink, standard leaf, frunze, roz. Asta pică tot. Se pare că am nevoie doar de topor să pice tot. Dar și mă enervează chestia asta cu grass block. Chestia asta e mișto, de coordonate. Apăsați pe C ca să... Da, ce mai găsim pe aici? Nu știu ce e asta, nu mă bag să nu fie ceva gen... Ia, ce? A, ceva care îmi dă poison. Nu mai mă bag în hai. Uite-te niște vaci, văcuțe. Muriți, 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 muriți. Vaci proaste, muriți, muriți. Nu-i de voi. Aici. Oh. Ce e ăsta? Ce este ăsta? Ia să luăm și noi piatră de asta. Ia. Are ceva de desubt? Se pare că nu. Luăm piatra asta, că arată frumos. Nu o iau pe toată acum. Da, mai văd încolo niște copaci. Tot așa de alte culori. Unul alb. White. Și ăsta albastru. Cyan. Da, cred că aici o să fac și o casă. O să mă mut cu timpul. Deci cum se făcea patul, așa. Și așa. Sau invers. Da, invers. Bad. Haideți să punem patul. Și tot se întunece aici mai mult. Luăm și noi grâul ăsta după aici. Așa. Și acum ne culcăm. Să mai luăm semințe. Vreau să fac o serie cu Hexit. Dar ăla are 68 de moduri, ăsta are 107. Deci ceva, să dureze mai mult. Haideți să luăm și ăsta. Și așa. Ce? Niște cai acolo. Haideți să pun. Ducem aici casă. Aici ce culoare să punem. Vedeți așa? Se vede pe hartă acolo, de fapt aici. Casă, deci nu o să mai mă pierde locul ăsta. Păi asta se ține după mine. Horse.
calm, calm. Oh, haideți pe calm. Haideți să... Vreau să mă sui pe tine, să fug. Ah, trebuie să-ți dau ceva de mâncare, să te îmblânzesc. Nu simțit? Ce cal. Deci, da. Să facem și așa. Muncesc repede. Așa. Ce mai mic. Da, de aici se aranjează chestiile. Dar vreau să fac o setare. Unde era? Chat mode, recite. Stați că nu știu. Inventory. Vreau să... De aia să văd cum se craftează. Ah, așa. Bun. Ce-s asta? Știu. Gleata cu lavă. Sunt chestii care nici nu le înțeleg. Aici o să învățăm cu timpul. Așa. Hai să fac o casă de aia panoramă. Mică. Nici nu fac egală. Nu număr nimic. Pac, pac, pac. Hai că am făcut baza. Așa. Da. Hai că e bun. Așa. Ce am făcut? Am pus un bloc în greșeală. Nu nimic. Da. Mă duc chiar după copaci. Așa. Oh, băieți, băieți. Dar vreau să iau niște piatră repede. Dacă mă ține târnăcopul. 3 bucăți. Haideți că mă ține 3 bucăți. Bun. Așa. Și mergem. Hai să-i luăm pe ăștia. Stați. Acum.
Mi-a dat saplinguri de astea albe. Și ăsta care stă în aer. Copacul aerian. Luăm și ăsta. Să mai facem lemn. Încă 52 de bucăți. Da, hai să fac aici ușa. Da, mă pun aici. Să continuăm casa. Da. Deci m-am uitat la ceas. Da, ok, prieteni. O să ne vedem în episodul următor. Și v-am salutat. Pa. În episodul următor voi termina casa. Așa. Posibil să mergem și la minat. Mai îndreptăm puțin locul pe aici și mutăm astea în casă. Și da, ok. Acesta a fost episodul. Pa!